Salutare! Sunt aici cu tatăl meu și vreau să-l întreb câte luni de sală are. Câte luni de sală ai? 8 luni. 8 luni? Da. Și când ai început tu să mergi la sală, cu ce abonament ai început să mergi la sală? Păi datorită ție, că ai făcut un abonament SX și cu el merg de atunci, în fiecare lună. Și cum e? E ușor să-l folosești? Ce faci? E foarte ușor. Deci eu frumos scanez codul și am intrare liberă fără probleme. Și care sunt beneficiile de când te-ai apucat de sală? De când? De când te-ai apucat de sală și cum erai tu înainte să te apuci de sală și cum te simți acum? Pe cum să fiu? Eram cu durere de rombar, de genunchi și de când am venit la sală, pur și simplu am scăpat de aceste dureri. Câți ani ai? 62 și un pic și facem 63. 63 power. Ia, mi-arăți un biceps aici? Chiar și un biceps. Ia. Power. La 63 e power. Exact.